În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. În mormânt cu trupul, în iad cu sufletul ca un Dumnezeu, în rai cu tâlharul și pe scaun cu Tatăl și cu Duhul ai fost Hristoase Dumnezeul nostru, pe toate umplându-le, Cel ce ești necuprins. Iubiți credincioși, ne aflăm în Sâmbăta cea Mare, în ziua de prohodire a Mântuitorului, o zi de prohodire pe care însă o săvârșim într-o nădejde a învierii. Este o zi deosebită pentru că ați auzit că este sâmbătă și cu toții știți că este vineri. Să știți că nu sunt chiar atât de postitor încât să nu mai gândesc așa de profund. Știu că este vineri după calendarul civil, dar toată copilăria mea m-am gândit unde sunt zilele astea, cum se face că a înviat a treia zi, niște calcule pe care nu le-am desăvârșit nici acum. Și dacă mi-ajută Dumnezeu, poate mor așa nedeslușit, pentru că dacă se întâmplă să cauți toată viața ceva, ai șanse să te mântuiești. Nu trebuie să le știe un pe toate, dar trebuie să le simtă pe toate. Și iată că a venit astăzi vremea în care să vă spun ceva. Să vă spun un lucru care mi s-a întâmplat săptămâna aceasta, pentru că v-ați obișnuit că întotdeauna, cu prilejul slujbelor atât de frumoase și de încărcate, mi-aduc aminte de lucruri interesante. Mai de ună zi sunt solicitat să vorbesc câteva cuvinte despre săptămâna patimilor. Ei bine, despre săptămâna patimilor se vor vorbi multe. Anul trecut chiar am vorbit câteva cuvinte, am spus care este legătura între sărbătoarea nașterii Domnului și sărbătoarea învierii Domnului. Spuneam că dacă sărbătoarea nașterii este ziua de naștere, omul și tot ce se întâmplă în univers are două zile foarte importante. Chiar și omul are două zile importante în viața lui. Prima este ziua în care s-a născut și a doua zi, cea mai importantă, este aceea în care află de ce. Și am spus că dacă nașterea Domnului este prima zi importantă, ziua de naștere, învierea Domnului este ziua în care aflăm de ce. Nu s-au mulțumit frații, sau prea s-au mulțumit, și au venit la mine cu niște întrebări. Să știți, acum nu fac niciun reproș nimănui, dar vreau să vă spun cam cum au decurs lucrurile. Bineînțeles că orice reporter drag mie vine cu niște întrebări și am spus: soro, vreau să mă port la fel ca la spovedanie. Adică am închis ușa la camera duhovnicească și am propus o temă. Pentru că eu la duhovnicie, pentru cei care mă cunosc, este foarte simplu, dar trebuie că acum, dacă mă aude mai multă lume, să știe câte categorii vin la mine să mă cerceteze. Pentru că, de fapt, pe mine mă cercetează. Nu eu îi cercetez pe ei. Pentru că Duhul Părintelui Arsenie era nu să te cerceteze. Nu, hop, să îi pui tot felul de întrebări. Așa zicea Părintele și eu am rămas ucenic. Sunt mai multe categorii. O categorie care nu spune nimic și trebuie să spui tu. A doua categorie, care spune prea mult și trebuie să faci de așa natură încât să-l direcționezi, pentru că mai așteaptă și alții la ușă. Altă categorie care vrea să-i pui întrebări și spun că așa ceva nu se face. Altă categorie care îmi pune întrebări și accept. E una dintre aceste categorii, am considerat că este și cea din fața mea, fiica mea dragă duhovnicească, care am mai răspuns la multe întrebări, dar am spus acum nu este timp de întrebări. Și vreau să spun ceva despre săptămâna patimilor. Bineînțeles, câteva rânduri au mai apărut și până ziarul de astăzi, dar vreau să vă spun cam cum a fost istoria, de ce au rămas numai 3 rânduri din 10 minute cât am vorbit eu. Fără niciun reproș, vă spun cea mai importantă situație. Și mi-am dat drumul așa cum vorbesc cu fiecare și mă știți cum vorbesc și am spus: cel mai important este că acum venind spre biserică și știind că mă aștepți, mi-a venit în minte o comparație. În învățământul românesc și nu numai, săptămâna aceasta s-a numit săptămâna altfel. Și m-am gândit că este foarte bună această paralelă între săptămâna altfel și săptămâna patimilor. În săptămâna altfel, copiii au început să se ducă în alte părți decât la școală. S-au dus, chiar am auzit niște reportaje la radio. Unii copii erau foarte, foarte încântați că au văzut câte butoane trebuie mișcate atunci când se spune o poveste, cum se intră fiecare microfon, cum
fiecare buton dă mai încet și lasă pe fundal ceva și vocile sunt reglate din butoane și erau foarte, foarte încântați. Alții s-au dus la o fabrică de lapte, alții la o fabrică de pâine, alții s-au dus pe la tot felul de teatre, cinematografe și așa mai departe. Și am spus, iată, este un prilej să înțelegem ce este săptămâna patimilor. Săptămâna patimilor este săptămâna altfel. Săptămâna în care să nu mai facem ceea ce am făcut până acum. Și cum să facem lucrul acesta? Exact cum au făcut copiii. Sunt foarte multe lucruri care se întâmplă altfel pe lângă noi și noi nu ne băgăm în seamă ani de zile. Să facem o excursie în noi înșine. Să ne plimbăm printre virtuțile pe care nu le-am folosit niciodată și să mai mângâiem din când în când amintirea unui copil care stă și plânge încă să-mi spună: mi-ai promis că atunci când te faci mare instaurezi dreptatea. Mi-ai promis că atunci când te vei face mare o să înveți să cânti la un instrument. Mi-ai promis că atunci când te vei face mare vei învăța să faci lucruri minunate și nu prea ai făcut până acum. O excursie de genul acesta înseamnă săptămâna patimilor. Între virtuțile noastre pe care nu le-am folosit și să mângâiem copilul care încă mai plânge și încă ne mai crede că dacă n-am făcut ceea ce am promis, mai avem timp sau încă nu ne-am maturizat suficient. Așadar, săptămâna altfel este o săptămână în care trebuie să facem săpături mai adânci, să facem curățenie, să dăm la o parte tot ceea ce nu ne mai este folositor și să descoperim lucruri noi. Vă imaginați că în săptămâna aceasta altfel sunt mulți copii care au început să simtă că au și ei o vocație. Poate că unul pe care nu-l băga nimeni în seamă la școală, pentru că matematica e destul de stufoasă, nu mai zic de alte materii, de chimie, de fizică, poate că atunci când un copil a văzut cum se plămădește aluatul și se bagă în cuptor și după aia iese pâinea, o fi spus, iată că e un lucru interesant, cred că m-aș apuca să fac așa ceva. Altul care a văzut atâtea butoane a zis, păi eu care știu să manevrez de la 3 ani și jumătate mouse-ul, pot să mă apuc să mă fac inginer de sunet. Altul care va fi văzut vreo altă grozăvie, cu siguranță că și-a pus în minte că atunci când va fi mare, să aibă curaj să spună părinților că nu mai vrea să cânte la pian, ci vrea să se apuce de altceva. Acesta este sensul și rostul săptămânii altfel, dar acesta este și rolul săptămânii patimilor. Introspecția aceasta în noi, să luăm din noi ceea ce nu am băgat în seamă niciodată, inclusiv curajul de a spune părinților: mamă și tată, nu vă mai străduiți, nu mai dați bani pe meditații, că eu îi cheltui pe altceva. Nu mă mai forțați să vă mint, că dacă mă întrebați cum a fost la școală, răspunsul meu că a fost bine este o minciună. Cum am spus și altă dată, cum provocăm omul să mintă. Când îl sunăm, acum avem un dezavantaj. Acum 30 de ani, dacă îl sunai pe un om, nu mai începeai, bă, unde ești? Îl sunai la numărul respectiv, fix. Acum, dacă îl întrebi unde este, el se gândește, dacă are ureche muzicală, bine, dacă nu, tehnologia îi spune, este cu tare care te sună. Zicea, da, mă sună șeful, dar acum trebuia să fiu la ora asta în cartierul cu da, da. Da, șeful, doar ce am ajuns, uite, acum deschid ușa și vorbesc cu domnul inginer. Sigur că da, o să vii doar la telefon când o să aibă timp să vorbească un alta. Dacă e de acasă, da, iubi, sunt exact unde trebuie. Apropo de asta, îmi povestește cineva foarte interesant că începe să se adeverească vorba înțeleptului Einstein, care a spus, vai de omenire când va fi mai nătângă decât sculele pe care le deține. Sună un așa nefericit și spune, dragă, nu mai pot să ajung pentru că sunt în pană la Brașov. Ea era în Constanța și l-aștepta mititica de 3/4 de oră până când și-a dat el seama că nu mai poate ajunge. Și a răspuns, zice, puiule, nu te supăra, ești mai prost ca telefonul tău care îmi spune adresa exactă din Constanța unde te afli. Ei, va să zică să revenim la ale noastre. Și să avem curajul, va să zică în această săptămână altfel, în săptămâna patimilor, să spunem, măi mamă, măi tată,
lăsați-mă, nu mă forțați să vă mint, că știu să mint frumos, nu-i problemă, dar n-aș vrea să vă mai mint. Săptămâna altfel, săptămâna patimilor. Ei, și v-a să zic că după ce am dat eu așa, am dres-o cu busuioc frumos, să revin la articolul pe care îl pregăteam, i-am spus că despre săptămâna patimilor întotdeauna lumea are în grijă, printre altele, și taina spovedaniei. Și am spus puțin despre păcat, dar nu trebuie să faci acum un caz din asta. Zic, dar mi-aduc aminte de un lucru foarte interesant și trebuie să ți-l spun, că Părintele Arsenie, care mi-a fost 35 de ani duhovnic, mi-a spus că păcatul este ca o buruiană care trebuie să fie smulsă din grădină. Adică, zic, eram foarte curios cu păcatele mele, care se repetau la un anumit timp. Ei, repetându-se, mă deranjau și spuneam, părinte, de ce fac? Că vi l-a zis pe astea câțiva ani acolo, tot vi le zic, ce mai fac cu ele? Zice, tată, trebuie să le spui mereu. Și să vezi că în intensitatea lor ele nu mai au putere. Și smulgând azi rădăcina, data viitoare încă mai rădăcina, rămâne fără rădăcină. Și gata, ai scăpat. Ei, acum să vedeți ce s-a petrecut. În momentul în care a apărut tot materialul, sunt niște cuvinte care deschid jihadul de bine. Din articolul ăsta, din cuvântarea mea, n-a contat nimic decât Părintele Arsenie. Nu că, Doamne ferește, nu mi-ar face plăcere, Doamne, dar mă știți că vorbesc mereu. Când a apărut Părintele Arsenie, articolul imediat a fost întors invers. Totul s-a rostogolit către Părintele Arsenie. De ce? Pentru că e punctul de rating. Pentru că trăim într-o lume de oameni care trebuie să fie citiți, care să aibă acolo vizualizări, care să atragă lumea. Și gata. Din săptămâna altfel s-a pus accentul pe păcat. Exact ceea ce eu nu prea vroiam. Asta era așa un fel de sare și piper să-i dai la sfârșit după ce ai ținut-o la cuptor, după una alta, după gust. După gust. Cel era gustul meu. Să mai pun ceva piper. Și vă imaginați că dacă gătești numai cu condimente, fără să ai materie primă, cam ce a ieșit. Au ieșit câteva rânduri acolo, accentul fiind pus pe dos, era un fel de Domnului să ne rugăm, nu e să ne rugăm. Și ne-am întors așa puțin, bine, hai să fie, am citit partea electronică, au început ceva live-uri așa de bun simț, le-am simțit. Niște comentarii și mai de bun simț, le-am simțit și mulțumesc celor care și-au pus mintea cu noi să ne mai bage în seamă. Dar a doua zi, când a apărut neică pe hârtie, pe hârtie nu mai încăpea. Acum, să știți că nu sufăr de vreo boală, Doamne ferește, n-am mai încăput. Eu am încăput numai Părintele Arsenie, nu nicio problemă. Poza era a mea, nu era problemă. Dar pe hârtie, din alea 20 de rânduri, au mai rămas jumate. Și acum zic, măi, oameni ăștia, ce-or fi înțeles, mă, de la mine? Că eu am spus-o cu entuziasm. Să mai vedea entuziasm așa, pe acolo, dar dacă n-ai informația completă, de asta am ținut neapărat să vă spun care a fost informația cât de cât completă și să vă spun ce s-a întâmplat de fapt, cam cum am văzut eu situația. Am văzut-o în felul următor. Există vorba românească, munții noștri aur poartă, noi ceșim din poartă în poartă. Roșia Montană stă în mijlocul ei, are un lac și cu o turlă de biserică. Pădărând e aur. Am vrut să prezint un munte de aur pe Părintele Arsenie, dar îmbrăcat frumos în natură, îmbrăcat frumos într-o singură pepită care să conțină cea mai mare valoare. Și restul, omul să vadă pădurea, să vadă munții, să vadă apele, să vadă tot. E, ce se întâmplă acum în zilele noastre? Se ia pepita, se pune într-o cuvă, să taie pădurea și să topește ca pepita să se facă lingou. Mă, fraților, iertați-mă că vă spun, mie nu-mi plac lingourile. Țin mai mult la un munte cu o singură pepită pe care să nu o știe nimeni, numai să o intuiască. Am ținut neapărat să vă spun astăzi această pățanie a mea, pentru că lumea, din punctul meu de vedere, cam așa se întâmplă cu ea. Mântuitorul este peste tot, dar dacă tot îl topim și tot facem prea mult foc, tot încercăm să deslușim toate tainele, tot mai întrebăm dacă s-a întâmplat în anul 0 sau în anul 4 nașterea lui, dacă este adevărat nu știu ce schelet, dacă e al lui Hristos sau al lui Ilie sau celor răpiți cu trupul la cer,
Dacă facem acest foc, rămânem fără lemne, adică rămânem fără păduri, rămânem fără apă și rămânem fără nimic. Dar avem niște lingouri, tezaurul de învățătură. Nu mai are nicio valoare. Noi trebuie să plecăm de aici, din biserică, cu acel dor de natură, dor de munte și dor de Hristos. Chiar frumos m-a întrebat astăzi, vedeți numai parcă lucruri care se întâmplă numai într-o zi. Astăzi m-a întrebat cineva foarte frumos, tot electronic m-a întrebat, dacă mai trece pe sub masa cu Sfântul Epitaf de vreme ce s-a împărtășit. Și mi-a zis, tată, asta da teologie. Asta da teologie. De ce? Pentru că ea deja se considera cu Hristos în ea, Hristofor, purtând Hristos, ce să mai căutată pe acolo? Fraților, să știți că adevărata teologie este cea care este trăită de noi. Dacă plecăm acasă de aici cu niște lingouri, bă, ce frumos a vorbit părintele, bă, a, ce ne-a zis, toată dogmatica și toată, bă, ne-a luat fiecare verset din Prohod și ni l-a prezentat și ce a zis? A zis frumos, dar ce, cam ce a zis? E frumos, nu puteți, e frumos. Ce ați fi făcut? Eu v-a zis ceva de suflet, v-a zis ceva care m-a atins, dar nu vă zic că v-a deranjat, Doamne ferește, nu m-a deranjat nimic. Dar ce vă spun eu este din suflet și vreau ca în drumul nostru către casă să vă rânduiască și dumneavoastră bucuria pe care mie mi-a rânduit-o Dumnezeu în seara aceasta. Bucuria de a mă întâlni cu mine copil, acum vreo 45-46 de ani în urmă, că-s născut ceva mai devreme, o să fiu bunic doar. Când eram mic și picoteam așa, mă lua somnul întotdeauna pentru că nu exista vacanță pe vremea aia cu ocazia Paștelui, nu exista școală altfel, trebuia să duci. Și apropo, nici sâmbăta nu era liberă să învăța și atunci. Și întotdeauna făceam până la bunici 5 km pe jos, adică nu pe jos, iertați-mă, nu pe jos, călare, pe un băț de floarea soarelui și cu o viteză a luminii, le făceam cam jumătate de oră, maxim 40 de minute, acești 5 km printr-un praf. Nu era praful prea mare, că primăvara doar ce începea, dar era praf. Și după ce ne lăsam caile odihnit, de-abia ce apuca bunica, Dumnezeu să o odihnească, să ne spele pe toți patru. Și plecam la biserică. Acum vă imaginați că noi cu entuziasmul ăla, că am luat vacanță și noi o zi, două, adică se aranjau lucrurile astea pentru sâmbăta ce urma, duminica oricum era liberă. Și încet, încet ne lua somnul. Ne mai sculam așa când se schimba strofa. Pentru că mi-aduc aminte, aveam un cântăreț foarte măestru. Bă, da, măestru rău de tot era. Și când începea cu primăvară dulce, neapărat te scula și din morți. Primăvară! Măi, și gata, opa, gata, e primăvară, zic. E ca și când bagi, uiți să bagi în viteza a doua la deal. Și mașina săracă, ei, cam așa mă trezeam odată. După aia, încet, încet, mă obișnuiam și organismul său și urechea nu se mai deranja și mă lua iar somnul. Mă mai trezeam mai spre sfârșit, așa, când era prea liniște. Știți că organismul, la un moment dat, se obișnuiește cu un anumit soi de zgomot și de rumoare și dacă nu mai este, îi lipsește. Ne mai trezeam odată, după care bunica zicea, hai, că trebuie să înconjurăm biserica. Înconjuram biserica și să știți că, după ce plecam, până acasă dispărea somnul. Erau numai câteva grade, vă imaginați. Noi, sculați din somn, vă imaginați că somnul era mai mult decât slujba, ajungeam acasă și trebuia neapărat să ocolim casa. Fratele meu, fiind mai mare cu 2 ani jumate, el avea misiunea foarte, foarte importantă să se ducă cu lumânarea până în spatele casei și era un gard care despărțea casa fiind pe colț. El ducea lumânarea până acolo și trebuia să o iau eu. Ca să vadă mămăița, Dumnezeu să ierte, acum cred că de sus vede ea care era faza, ea vedea că lumânarea merge de 3 ori în jurul casei. Dar ne spusese, aveți grijă, trebuie să fie dusă de același individ. Dar nu i-am fentat-o puțin. Și acum când m-am mutat, zidul meu al casei
o parte e lipit cu alu vecinului, nu pot să intru nici cu laserul. Și atunci fac drumul și zic, ia uite-l, dacă n-ai făcut ascultare când erai mic, acum ai casă lipită cu alu vecinului. Foarte important este că dacă vă veți aminti copilașilor, cei care ați fost astăzi la prohod, de faptul că v-a zâmbit cineva sau v-ați văzut cu vreo colegă, să știți că primele idile la prohod se făceau, nu știu cum se fac acum, dar teologii erau vânați și apărea, mamaia apărea cu cineva foarte, foarte spălată. Orice mamaie aranja cu mamaia noastră și se făceau anumite, eu asta mi-aduc aminte. Aș vrea decât să vă deschid apetitul la a vă aduce aminte, pentru că prohodul, fraților, este pe lângă o boceală, este un lucru foarte serios. Este vorba de sufletele noastre care trebuie să scormonească și să simtă până acasă că este săptămâna altfel. Și după săptămâna altfel, ce urmează, copii? Vacanța. Ați văzut? Vă să zic că, fraților, dacă veți da de articolul cu pricina, să-l citiți în cheia pe care v-am dat-o până acum. Dacă vreți să mă mai întrebe vreodată, să mă băgați în seamă cu cât un like sau share sau nu știu cum se numește, fac comentarii, că dacă mă mai băgați în seamă, mă mai întreabă și altă dată. Și dacă mă mai întreabă altă dată, o să am pretenția să scrie mai mult, nu o să zic că tot, pentru că vorbesc cam mult. Dar ce este mai important pentru ziua de astăzi? Hristos este astăzi în mormânt pentru noi, dar noi nu trebuie să tânguim și să fim niște disperați, pentru că Hristos are în același moment statutul în mormânt cu trupul, în iad cu sufletul ca un Dumnezeu, în rai cu tâlharul și pe scaun cu Tatăl și cu Duhul, spune rugăciunea, ai fost Hristoase, pe toate umplându-le cel ce ești necuprins. Să ne umple de bucurie Hristos, cel pe care îl așteptăm smeriți să învieze în sufletele noastre. Așa să ne ajute Bunul Dumnezeu.